Salut, dragi prieteni, cu voi este Nicolae și astăzi la fel vom tranzacționa. Vom deschide câteva poziții. Hai să analizăm. Am să deschid aici pe o vânzare. Hai să dăm explicații din ce motive am deschis această tranzacție pe vânzare. Avem aici un suport maxim, după cum vedeți, și un trend descrescător care a fost străpuns. Însă prețul a ajuns la acel suport maxim și ar trebui să reacționeze. După cum vedeți, este o creștere. Am să iau 12 dolari în caz că prețul va străpunge puțin acest suport. Am să iau 12 dolari. Am să dublez suma odată și de multe ori, de exemplu, dacă eu 6 dolari dublez suma de 13 sau 15 dolari. Depinde de procentul care este. Și în acest caz am mai deschis încă o tranzacție. Prețul a reacționat până la suport. Vedem acest trend descrescător. După cum îl vedeți, așa arată el. Acest trend descrescător și aici avem acel suport la care prețul trebuie să reacționeze. Și vom urmări în continuare cum se va încheia această poziție. Evident și stohasticul că ne arată că va fi o descreștere, cumpărătorii nu mai au putere. Și hai să urmărim. După cum ați văzut, dragi prieteni, prima tranzacție a fost în minus, însă nu e nicio problemă. Mai avem câteva secunde și se încheie de a doua treaptă care am luat-o de 12 dolari și vedem că este în plus. Și am să trec pe M1-ul și am să vă arăt cum a reacționat prețul de la acest suport maxim. Vedem două lumânări descrescătoare și suntem în plus. Aici mai deschidem o tranzacție și hai să vă dau o explicație. Am deschis o tranzacție pe vânzare. Vedem un trend descrescător aici. Așa. Și aici mai avem încă un suport care a fost străpuns. Însă nu e nimic. Aici avem suportul, un suport tehnic. Un suport maxim la care prețul trebuie să reacționeze și acel lucru vedem că ne arată și indicatorul stohastic. Hai să urmărim cum se va încheia această tranzacție. Mi-a rămas câteva secunde până la încheierea acestei tranzacții și după cum vedem tranzacția noastră este în plus. Vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem în curând.